2017, România a aniversat 10 ani de când este stat membru cu drepturi depline al Uniunii Europene. Apartenența la marea familie europeană a însemnat drepturi și beneficii pentru cetățenii români, dar mai ales fonduri importante pentru comunitățile urbane și rurale din România. Banii europeni atrași prin programul operațional regional se văd acum în drumuri modernizate, în școli la standarde europene, monumente restaurate și puse în valoare, sau spitale și servicii de urgență de calitate. România a încheiat astfel primul exercițiu financiar și a plecat la drum într-o nouă etapă de alocare de fonduri europene pentru perioada 2014-2020. În regiunea București-Ilfov, Agenția pentru Dezvoltare Regională își așteaptă beneficiarii cu fonduri noi alocate pe axe prioritare. V-ați întrebat vreodată cum ajunge un proiect să fie finanțat cu fonduri europene? Totul începe cu o idee, sau mai exact se identifică nevoia de dezvoltare a activității solicitantului pentru obținerea de rezultate și transpunerea acesteia în obiectivele proiectului. Primul pas când dorim să realizăm un proiect este să ne informăm. Și pentru acest lucru trebuie să mergem la biroul de informare. Un birou unde putem afla foarte multe informații, nu doar cele aflate pe site. Urmează informarea din surse oficiale puse la dispoziție de Autoritatea de Management pentru Programul Operațional Regional și de organismul intermediar de la nivelul Agenției pentru Dezvoltare Regională București-Ilfov. La biroul de informare putem afla mai multe detalii despre fondurile structurale și în special despre regio. Să intrăm! Biroul de informare regio al ATRBI asigură necesitățile de informare ale potențialilor beneficiari, cât și ale publicului larg privind oportunitățile de finanțare regio prin diferite canale, respectiv site-ul ADRBI dedicat regio, adrbi.ro. Pe site-ul nostru se găsesc informații actualizate privind toate axele programului operațional regional și în special cele dedicate regiunii București-Ilfov. De asemenea, avem un număr direct la birou de informare 021 313 8099, unde potențialii beneficiari ne pot suna pentru a afla informații despre regio. De asemenea, ne pot contacta direct la sediul agenției din strada Eminescu 163, la birou de informare pentru cei interesați privind oportunitățile de finanțare regio. După ce ne-am informat despre finanțări și criteriile de eligibilitate, pornim la drum și elaborăm proiectul urmărind cerințele din ghidul solicitantului. În perioada 2007-2013, la Agenția pentru Dezvoltare Regională București-Ilfov s-au depus foarte multe proiecte. Proiectele înseamnă, după cum puteți observa, foarte multă hârtie. Pentru noua perioadă de programare 2014-2020 avem o veste bună pentru dumneavoastră. Aceste hârtii vor să dispară și o să ajungă la o cantitate foarte mică, deoarece vestea bună este adusă de programul MySMIS. Acest program ajută beneficiarii și potențialii beneficiari în depunerea de proiecte, cât și Agenția pentru Dezvoltare Regională în perioada de evaluare. Pasul esențial este depunerea cererii de finanțare sau a proiectului, care se face exclusiv online la secțiunea de internet MySMIS. Am scris proiectul, l-am depus, iar acesta se află la evaluare. Evaluarea este atât administrativă cât și tehnică, dar colegii de la evaluare or să vă spună mai multe detalii. După depunerea proiectului începe procedura de evaluare și specialiștii Agenției pentru Dezvoltare Regională București-Ilfov vor verifica tehnic și financiar proiectul. Departamentul pe care îl reprezint se numește Departamentul de Evaluare, Selecție și Contractare Proiecte și asigură verificarea, evaluarea, selecția și contractarea cererilor de finanțare depuse la noi în cadrul POR 2014-2020. Cererile de finanțare
se înregistrează la noi, după care noi le verificăm, urmând un proces de evaluare, selecție și contractare compus din mai multe etape. Etapa de verificarea conformității administrative și a eligibilității, etapa de evaluare tehnică și financiară și etapa de contractare. După etapa de conformitate administrativă și a eligibilității, toate cele de finanțare admise vor intra în următoarea etapă. Dacă vor trece și de verificarea tehnică și financiară și vor obține un punctaj minim admis, așa cum prevede fiecare ghid în parte, vor intra în etapa de contractare și ulterior, proiectele vor fi contractate. După o evaluare minuțioasă, proiectele bune sunt acceptate pentru finanțare și urmează semnarea contractelor de finanțare. Acestea vor cuprinde angajamente ferme pentru beneficiar. Iată, contractul a fost semnat. Acum mergem la monitorizare. Pentru că aici o să avem ajutor. O să avem ajutor din partea Departamentului de Monitorizare Proiecte. Și veți afla mai multe discutând cu colegii. Imediat după ce un contract de finanțare este semnat de toate părțile, adică de beneficiar, organismul intermediar și autoritatea de management, acesta intră în monitorizare la departamentul nostru. Monitorizarea este făcută de către experții de monitorizare, care pe toată perioada de viață a contractului, implementare și perioada ex post, se ocupă de urmărirea acestuia. Experții de monitorizare urmăresc îndeplinirea indicatorilor, atingerea rezultatelor și obiectivelor, de asemenea respectarea legislației naționale și comunicare specifice proiectelor finanțate din fonduri europene. Acest lucru se realizează prin verificarea documentelor, prin vizite pe teren, unde se urmărește dacă stadiul proiectelor este cel real, cel specificat de beneficiari în rapoartele lor de progres transmise către noi. Urmează implementarea proiectului, în condițiile stipulate și asumate prin contract. Contractul beneficiarului trebuie foarte amănunțit verificat, dar nu contractul în sine, ci facturile, toate documentele, toate achizițiile sunt verificate de către Departamentul de Verificare Proiecte. Un ultim pas extrem de important este asigurarea durabilității proiectului pe o perioadă de 3-5 ani după finalizarea acestuia. Specialiștii Agenției pentru Dezvoltare Regională București-Ilfov vor face verificarea ex post a durabilității proiectului implementat de fiecare beneficiar. În perioada actuală, Regio, în regiunea noastră, se concentrează pe sprijinirea autorităților publice locale. Deci beneficiarii finanțării sunt autoritățile publice locale din regiune, ceea ce înseamnă că, practic, beneficiarii finali sunt cetățenii regiunii în mod direct, care beneficiază de serviciile din proiectele dezvoltate de autoritățile publice locale. Noi finanțăm doar infrastructură publică și, ca atare, utilizatorii sunt cetățenii regiunii și, bineînțeles, vizitatorii în anumite situații. Banii europeni alocați pe exercițiul financiar 2007-2013 se văd cel mai bine în proiectele implementate, iar rezultatele și succesul acestora demonstrează că banii au fost cheltuiți corect și inteligent. Experiența fiecărui beneficiar este însă unică și poate fi un exemplu pentru cei care se gândesc să scrie și ei un proiect, pornind de la o idee inspirată. Finanțarea prin proiecte europene a oferit posibilitatea redeschiderii acestor spații. Muzeul Municipiului București își dorește să accesibilizeze cultura și istoria capitalei, redeschizând spații pe de o parte și redeschizând obiecte de patrimoniu pe de altă parte. E nevoie de un schimb permanent între publicul interesat și instituția muzeală. Lucrurile trebuie să funcționeze într-o manieră modernă, deschisă, contemporană. Chiar dacă muzeele vorbesc despre istorie, acestea trebuie să fie ancorate în real și în contemporan. Iar investiția în acest sens este esențială. Investiția în înzestrarea muzeelor, pe de o parte, și în infrastructură, pe de altă parte.
Fondurile Regio au reprezentat un important stimulent în aceste procese și au facilitat cu siguranță dezvoltarea noilor proiecte ale muzeului. Fondurile Regio, finanțarea prin fonduri europene este o oportunitate care trebuie fructificată de fiecare instituție, de fiecare firmă, de fiecare persoană care dorește să investească, care dorește să pună în valoare, care dorește să ducă la bun sfârșit un proiect pe care și-l dorește. Exemplul lucrărilor desfășurate la Palatul Patriarhiei reprezintă modalitatea prin care aceste proiecte pot fi duse la bun sfârșit în condiții normale, în condiții firești, în condiții de responsabilitate și în același timp cu rezultate foarte frumoase. Niciodată orașul Buftea nu și-ar fi permis din bugetul propriu să dezvolte astfel de investiții în orașul nostru. Singura soluție, și recomand tuturor colegilor să atragă fonduri europene, pentru că este singura soluție să ne dezvoltăm într-un timp foarte scurt, dar recomand tuturor să ne aplecăm cu atenție asupra proiectelor și să le implementăm corect. Bineînțeles, dacă nu accesam fondurile europene, niciodată orașul Buftea nu putea să reabiliteze un liceu, în momentul de față reabilitat cu o valoare de peste 4 milioane de euro, iar acest parc minunat, situat pe groapa de gunoi, să permită posibilitatea orașului Buftea să îl realizeze. Pentru mine am câștigat un confort la muncă și plăcerea de a veni la muncă și de a face lucrurile mai bine și pentru pacienți și, bineînțeles, marele câștig este în beneficiu pacienților care primesc tratamente de calitate. Cu siguranță, de-abia așteptăm să treacă timpul în care devenim din nou eligibili și deja ne gândim ce am putea să facem, să dezvoltăm, să fie mai bine, să creștem încă un nivel serviciile către pacienți. Se mai poate. Prin accesarea acestor fonduri a fost posibilă executarea acestor lucrări, creșterea capacității centrului și implicit copiii și familiile lor au profitat de acest lucru. Eu zic că este un lucru benefic și este de folosit în viitor de accesat fonduri europene care ne permit să creștem. E de ajuns o idee inspirată, care să fie crescută și transformată apoi într-un proiect de succes cu sprijinul specialiștilor Agenției pentru Dezvoltare Regională București-Ilfov. Suntem într-o perioadă în care proiectele pentru programul operațional regional se depun. Informații, sprijin, ajutor puteți găsi la Agenția pentru Dezvoltare Regională București-Ilfov pentru ca proiectele dumneavoastră să fie eligibile, finanțabile. Nu uitați, suntem aici pentru dumneavoastră.